Asta suntem cu Bă, Justin. Gigi, unde suntem? Cu eu, Justin și cu Dragoș n-a intrat încă. Dragoș. Eu sunt acolo jos. Păi da, dar întâi trebuie să-ți meargă și ție. Dragoș, salut. Salut, Dragoș. Dragoșel, ce faci? A, da. Nu mai sori în sus, bă. Haide. Suntem cu toți. Suntem aici toți trei. Hai după eu. Suntem prieteni. Suntem niște prietenari. Haide. Justi, ce faci? Sparg niște copaci. Și eu. Poți să-mi faci niște un târnăcop de lemn. Da, aștept un pic. Ca să iau niște căuni. Abia am 5 wood. Ai găsit coal? Da. Bă, dar așteaptă că te-ai pierdut deja de noi. Sunt nu aici. Ai acolo. Vezi că pe Teo îl cheamă Kenny, dragă. Kenny. Haide-mi da loc un pic. Bă, așteaptă că trebuie să le sparg pe toate. Așa, stai să fac. Fac eu că am găsit eu o bucată. Bă, dar ce te uiți așa la mine, mă? Eu deja am... Ce fac, bă, urâtule? Așa suntem. Bă, de ce te uiți așa la mine, mă? Stai, bă, că fac un crafting table. Spune-l. Bă, hai să luăm piatră. A, scuză-mă. Iau eu. Nu las Așteaptă că... Nu, Dragoș, tu nu poți să iei piatră cu mâinile goale. Că Iau doar eu. Auzi, bă, Teo, să știi că Dragoș se crede un pic Hulk, că ia piatră cu mâinile goale. Pune un pic. Așteaptă, bă, că fac un pickaxe. Eu iau piatră. Bă, nu poți să iei piatră, ce nu înțelegi? Hai, luat nicio bucată. Bă, Dragoș, tu ești chiar cook. Așa am făcut și sword. Bă, ce Așa, Dragoș, hai să-ți dau o sabie. Dragoș. Du. Dragoș, așteaptă. Te duci după Teo, du-te mâncare. de acolo, că o să... Așa, Dragoș. Dragoș, tu te duci după mâncare. Teo, tu o să te duci după coul. Poftim acest pickaxe. Vezi că e acolo. Dragoș, nu lua tu. Du-te de aici. Ce l-a luat? Dragoș, dă-le tu. Bine, las cu Este pap. Ți-a luat bomboana, bă, Teo. poftim. Bă, du-te. Cum l-ai aruncat, bă? Bă, Teo, du-te acolo 1 kilometru. Așa. Așa, Acum așteptați. vom lua piatră. Să fac un chest? Da, Păi mă duc, să ne ținem da, lucruri. mă duc și eu să iau o piatră. Stați, că nu ne trebuie încă Nu, chest. tu du-te pe mâncare, Dragoș. Dragoș, tu du-te să omori chestii. Păi da, dar chestia e că... Nu e mai nicio chestie, nu? Bă, da, dacă ne pierdem. Stai, bă, că iau Păi și stai aici, pe lângă noi. Dragoș, stai lângă crafting table, că noi venim imediat. Eu mai minez niște nisip. Unde ești tu, mă? Sunt în această peșterică mică. Eu încerc să... Aici. Acolo am făcut-o eu. Vezi să nu te pierzi. Eu vezi că... Eu am găsit o bucată de caul. Foarte mult. Chiar? Doar una? Da. Bă, Teo, noi facem aici un episod. Hei, ce faci, mortule? Am început de vreo 3 minute. Ce acolo? Deja? Da, 3 minute au trecut. Facem 10 minute și apoi închidem. De ce, mă? 15. 15? Poate să țină 15? Da, doar 15. Bine, stați un pic. Așteptați toată lumea să nu se panice. Bă, pot să fac deja chestii de piatră. Chestii. Lucruri, nemțescule. Neamțule. Ia, da aici piatră. Bă, stai, Dragoș, Eu l-am aruncat în Dragoș, șură. treci aici. Dragoș, Acum. bă, Teo, du-te de aici. Că trebuie să-i dau un pickaxe lui Dragoș ca să mineze piatra. Oftim, Dragoș? Unde? Acum ți-l dau, gata. Ia, Justin, Da. piatră. Ce piatră? Dar nu prea îmi trebuie piatră. Unde ai pus-o? Acolo. Ah. Dragoș, mi-ai luat piatra. A, nu, eu am luat-o. Așa, eu trebuie să mai tai niște copaci. Am un ax eu deja. Eu mă duc să iau Eu piatră. am un stone ax. Eu ce fac acum? Păi ia, luăm piatră. Păi ia piatră. De fapt, eu iau lemn. Că face tine. Eu am deja ax, deci tu nu e așa de repede ca mine. Tu cât e? Wow. Așa, gata, eu deja am 7. Bă, mie mi s-a închis. Lui Dragoș și s-a închis, Teo. Bă, Teo, vezi că ai plecat de lângă mine, trebuie să vii. Păi eu vin. Păi n-a plecat Dragoș. Ba da. Acum a plecat. Nu, eu sunt am ieșit din mai... Hei, Teo, te văd cum înoți, înătătorule. Eu vin cu sugar să ne facem. Dar nu ne trebuie sugar. Deci ne facem hartă. Dar nu din sugar se face hartă. Bă, da. Din foaie. Chiar aveți dreptate să facem ceva.
Stai, bă, Teo, că am niște wood aici. Fac un chest. Eu încerc să urc, dar nimeni nu vede. Așa, Bă, am dar pus, mie nu am pus asta pe crafting table. Bă, vin și eu acum. Dar unde sunteți, mă, GG-lo? Pe aici. Bă, Bă, Teo, eu nu pot să deschid acum chestul, du-te. m-am făcut. Bagă în ea în chest. Una, două. Gata. Mai am nevoie de încă 3 bucăți de sugar. Eu fac un furnace. Bine, fac. Mă, GG-lo. Eu mă duc. Mă duc, nu plec foarte departe. Uite până oraș. Uite, eu sunt aici. Eu am văzut un porc. Păi omoară-l, că ne trebuie și nouă carne. Păi da, dar eu n-am... Ce ai făcut de la... N-ai sabie? Nu. Omoară-l cu pickaxe. Păi de nu mă mai avea. Am văzut o oaie. Omoară-o! Ce aștepți așa? Omoară. Mă duc la ea. Sau poate doar bucată de zăpadă. Ce că doar o bucată de zi. E chiar oaie. Teo, eu trebuie să vorbesc mai tare pentru că prietenii tăi nu mă aud. Ce prieteni visezi? Adică ăia de pe... Don, am venit. Don. Unde Ai venit. Cine-i Don? Out. Eu fac niște... Da, ce e? Ce faci? Bine, tu ce faci? Fă capcane. Nu, eu... Cum adică capcane? Păi fă niște capcane dacă vin zombie. Să facem capcane! Nici măcar nu avem redstone. Cum să facem capcane? Eu bebe. A, ba da. Cum să nu-ți trebuiască, bă? Ba da. Frat, auzi, Dragoș, vezi că spun... Dragoș, tu ai sabie? Da? Teo, vezi că sabia ta e în chest. Au, mă. Scuze, dar erai... Bă, mi-ai scăzut 2 vieți, mă. Și ce, da? A, mi se avea fac la loc. Normal. Teo, du-te și... Eu am o Bă, Teo, oaie. vezi că ai Aia nu-i oaie, bă, Teo. Lași, mă. Ai strâns niște săbii aici. Bă, Dragoș, Ai, e mea. nu lua chestiile. Nu, Teo. Teo, ia-ți chestiile din chest. Astea sunt ale tale. Bă, stai, eu mă duc să... Dați-vă. Mă duc să mă... Ce în chest sunt ale tale? Ia... Ți-am băcat și o bucată. Alea sunt toate ale tale. Bă, eu am zburat din peisaj. A, și ți-am mai dat și niște piatră. Da, Și și- niște wood. Îți, mai Ud dau, mie nu mi-ai dat. îți dau acum. Ți-am dat 12. Teo, pune mâncarea la prăjit. Ok. Așteaptă că acum facem niște glas, Teo, deci. Bă, ce tare. Bă, Dragoș, tu doar stai pe acolo. Așa, pune mâncarea, bă, Teonică. Bine, dar eu zbog din peisaj, ok? Eu mă duc să găsesc cui. Nu, Dragoș, dar nu te duci pe ea departe, da? Bine. Să nu te duci deloc departe. Uite o găină. Ia, nu. Găină, vină încoace. Gata, mă bătău. Cine are nevoie de mâncare o să găsească în haste. Că ți-am luat o pulpe. A, ne lua pulpurițe, vină la noi. Ne vezi numele? Vină Da. spre numele nostru. Cine are nevoie de mâncare în chest, o bucată. Dar și eu am. De oiță. Mă gigilă, unde pun asta? În formă. Furnace. Yes. Găină. Să dau una în cap. Dar totuși mai am pană de asta. Am pană. Bine, o să facem niște săgeți. Și dacă nu știi skin-ul meu arată așa, Jason Mordu. Dar totuși chiar, hai că mai vânezi niște pe băul ăsta și vine înapoi. Eu o să sac un pic, fac o peșteră. Vin cu tine, Dragoșiță. Bine, vină cu asta. Bă, dar vezi să nu vă pierdeți. Eu sunt mama și voi sunteți copiii. Da, bine! Teo, câte minute au făcut? Am făcut De 8. 8. Mă întorc înapoi, da. minute. Bă, Da. ce era? Bine, la 12 minute ne oprim. La 15. Bă, dar ce? Ieșim din joc? Nu, dar filmarea. La filmare, bă. Bine, stai că fac. O să fac o cameră. Am găsit un brad. 2 braduri. 2 brazi, nu 2 braduri. Bă, Teo, Ungure. Am găsit o vacă. o oară, bă! 2 vaci. Dar unde ești? Vin după tine. Am găsit și eu, o omor eu una. Gata, vă văd numele. Zici că Am omorât una. bă, veniți odată. Porc. Eu nu. Un porc. Gata, am omorât. Hai că vin înapoi. E porc pui. Bă, nu un puiu, că nu-ți dă nimic. Nu știu, hai. Mă duc să mai iau cealaltă vacă, nu-i departe. Cred că e... Eu am omorât-o pe aia. Uitați că o să... Da? Eu am omorât-o pe a doua, da. Bă, dar tu vii după mine sau ce? Nu, e aici. E aici acasă. Nu ești acasă. Eu sunt de tine, frate. Și așa stau. Nu te-am văzut.
asta va fi casa noastră. Deci... Teo, ai con. Hai că vin acum. O bucată am. Dă-mi-o aici, că trebuie să fac torții imediat. Fac eu torțe. Dă-mi la mie, hai. Hai că dă-mi mie după ce le faci tu. Mă, da, 4 torțe am. dă-mi la mie. Mă, dar eu bag Ia. asta la frit, ok? Asta mea. Am pus și eu mâncare. 3. Am pus 3. De cam tuneric, frate. Mă simt singur. Gata, am pus lumina. Bă, vei serios să sar? No, bine. Lasă, Dragoș. Pun un wc. Am pus wc. Wow. Am terminat. N-ai tot lopată, frate. Bă, Dragoș, tu nu prea știi mai fac. Zombie mori! Mori, mâncate purăcii. Gata. Bă, Am omorât un zombă. bă, dar ce-a căzut? Așteptați, bă, zic că vin din apă să mă. Pă. Dar omorâți-i până fac eu casa. Da, de Uite, ce? uite un zombie acum vine spre Eu noi. fac casa în munte. Bă, vine zombie spre noi. Bă, omoară-l. Paianjen. Hai și tu, sabie, nu? Spre Capanjen. Mă duc spre Paianjen. Bă, Dragoș. Frate! B! Mă vezi? Eu nu te văd. A, s-a făcut întuneric. A, e întuneric. Are lag, săracul Paianjen. Ce are? Săracul Paianjen are lag. Tu ai la. Nu, mie merge perfect. Dar pe bune, casa va fi din dirt? Bă, uite, gata, eu îi văd ochii pe aia. Știu, da. Creeper! Creeper, fugi. În prim pe Bă, drum. fugi dacă zice că e creeper. De ce? Că creeperul explodează. Bubuie și nu se bubuie casa. Oh, da, ce? S-a auzit? Da, e vine după noi. Bă, dar hai dați-vă tare telefonul. Eu l-am aproape la maxim. Noi nu avem telefon, noi avem tabletă. Au! Eu, ce ai? Scuze, eu vreau... Că sunt zombie așa de urât. Da! Arăți ca Pikachu, deci Pikachu e cam rău. Bă, Mă, ce? Oh. așteaptă că aici fac casă. Dragoș, du-te! Du-te de acolo! Eu ies pe acoperișul casei. Eu păzesc, Nici nu știu care e casa. eu păzesc lumea. Ok? Ce nume? Adică vă păzesc pe voi. Caul mult! Ce? Caul mult! Ce e acolo? Adică cărbune mult. A, bă, casa noastră e un pic în aer. Dragoș, dacă te mai bagi în casa mea, chiar te lovesc. Bă, Te-ai băgat în casa mea. Îți place? dar totuși chestia este că... Creeper! Creeper! Help! M-a cam bubuit. Unde ești, omul? Aici eram. Bă, dar eu n-am atâta lumină în telefon. Vedeți că sunt cam creeperi mulți. Drag. Am mai luat 4 cărbuni. Așteaptă-mă, Teo, că eu nu văd nimic. Dragoș, stai pe loc, o să te pierzi. Dragoș, apără lumea. Teo, du-te în Scuze. Duceți-vă din fața mea toată lumea. Pune niște lumini pe aici. Stai în casă, Dragoș, stai. Dragoș, tu stai în casă. Nu. Uite un zombie. O să mori. N-a să mă. Da, dacă să credem. A, eu știu cum să ne găsim. Vedeți? Sus. Hai să-ți arăt. Teo, uite-te un pic pe telefonul lui Dragoș. Vedeți ce scrie aici? Da, știu. Așa vă arată unde sunteți, ca să ne găsim. Da, știu ăla. Mie nu mi-arată așa de. 6, 19, 28. Eu acum... Zombie, Eu gata. acum sunt la 26. Zombie, vină. Aduc eu! Mori mâncate purăcii! Mă scuzați, dar aici vom închide episodul. Dacă mai vreți O să episod, facem data viitoare, Teo. o să mai facem de cam vreo câteva minute. Bine. Dar, Pa, la revedere, pa! o secundă.